Amen. So yesterday we did a presentation on the book of Daniel. Ieri am făcut o prezentare despre cartea lui Daniel. And we went through the books, we went through the chapters 2, 7, 8, 11. Am parcurs capitolele 2, 7, 8, 11 And Matthew 24. și Matei 24. So what we did, Ceea ce am făcut, chapter 7, for those who were not there, I'll do a short review. fac un scurt rezumat pentru cei care nu au fost prezenți ieri. We went through Daniel 2, 7, 8, and 11. Am parcurs capitolele 2, 7, 8 și 11 din Daniel, Just like the pioneers did on the chart. așa cum au făcut și pionierii pe hartă. And we compare and contrast these chapters. Am comparat și am contrastat aceste capitole. And then we noticed that in chapter 2 we have this statue. Și am văzut că în capitolul 2 avem această statuie. I'm not going to write it out all again. We have this chapter, the statue with the head of gold, Avem statuia cu capul de aur, silver, bronze, partea de argint, bronz, and iron. ramă și fier. 4 kingdoms. 4 împărății. And we saw that when you go to chapter 7, where we have 4 animals, 4 beasts, Iar apoi am văzut că în capitolul 7 avem 4 animale, 4 fiare. that it's 4 kingdoms, but you can also see it as one kingdom. Și putem să vedem că sunt 4 împărății, dar putem să vedem și că este o singură împărăție. We know that this is Babylon, Știm că este Babilon, this is Medo-Persia, este Medo-Persia, this is Greece, Grecia and Rome. și Roma. Chapter 8 Capitolul 8 starts with Medo-Persia, începe cu Medo-Persia. and Babylon is left out. Deja Babilonul este lăsat Chapter afară. 11, Iar capitolul 11, same thing. același lucru. The reason for this study Motivul pentru care am făcut acest studiu was to show or to investigate where do these prophecies end. este pentru a urmări, pentru a cerceta unde anume se sfârșesc aceste profeții. All these chapters tell us the same story. Toate aceste capitole ne spun aceeași, ne relatează aceeași istorie. It's a repetition and an enlargement. Este o repetiție și o dezvoltare, da? O detaliere. Chapter 2 lays the foundation and the other chapters fill in the gaps and give more details on specific things. Capitolul 2 pune temelia, iar celelalte capitole dezvoltă și îmi dau mai multe detalii legate de acea structură din capitolul 2. And we know that these visions of this statue or these animals, that they end at a specific time. Și știm că aceste viziuni cu statuia sau cu animalele, toate se încheie la un anumit timp. And then after, if we consider chapter 2, after the statue, Și dacă luăm, de exemplu, capitolul 2, după statuie, we see that this stone is being cut out, vedem că o piatră este tăiată, referring to the stone being cut out and it smashes the statue. acea piatră care este tăiată și lovește statuia. And then it fills the whole earth. Și apoi umple întreg pământul. And it's mentioned as being a kingdom from heaven, Și este menționată ca fiind împărăția cerului or the kingdom of God. sau împărăția lui Dumnezeu. If you go to chapter 7 and 8 to understand what this stone really is, Dacă mergi la capitolele 7 și 8 pentru a înțelege ce este de fapt această what it piatră, refers to, la ce anume se referă, then we understand that it's something different than Adventism usually understands. înțelegem că este ceva diferit decât ce înțelege de obicei adventismul. Adventism in general thinks or believes that this stone is Jesus coming out of heaven and destroying everything on earth and building a new kingdom. Adventiștii în general explică că este Domnul Iisus care vine pe nori și distruge totul pe pământ și vine aici,
Și distruge totul pe pământ. Și instalează o nouă împărăție. Da. If we compare and contrast chapter 2 with 7 and 8, for example, Dacă comparăm și contrastăm capitolul 2 cu 7 și 8, then we know that chapter 7 ends with the investigative judgment. știm că capitolul 7 se încheie cu judecata de cercetare. And chapter 8 as well. La fel și capitolul 8. You have 7 verse, I think it's 9 to 14, Avem where it says that the judgment is set and the thrones were set up, da, the books were opened. când vorbește în capitolul 7 despre faptul că judecata este văzută începând și niște scaune așezate, And these all refer to the investigative judgment, we understand, și ambele aceste pasaje se referă la judecata de cercetare, which refers to 1844. care ne duce cu gândul la anul 1844. Daniel 8, 13 to 14 Daniel 8 cu 13 și 14 are the two verses that come after this vision sunt cele două versete care urmează acestor viziuni. of the ram, the he-goat, the little horn. Da, cu berbecele, țapul și micul corn, That ends in cel verse mic, 12. care se termină în versetul 12 And then you have verse 13 and 14, și apoi avem versetele 13 și 14. where Daniel hears these saints speaking, Când Daniel aude pe acești sfinți vorbind, talking about the 2300 years. vorbind despre cei 2300 de ani. And that's the end of the vision. Și aceasta este sfârșitul viziunii And then he receives an explanation. și apoi el primește o explicație. So you can see these two parts in every vision. You have these kingdoms and then a judgment taking place. Vedem că există aceste două aspecte în fiecare din aceste viziune. Avem acele împărății, iar apoi urmează o judecată. If we look to this vision, this part of the vision, Dacă urmărim această parte a viziunii, then where does that end? The question is, întrebarea se pune, unde anume se încheie? where is this statue? Where does it stand on? What is that time period Pe referring ce to? stă statuia? La ce se referă acea perioadă de timp? 1798 1798. says. That's what we said yesterday, right? That was our conclusion. Aceasta a fost concluzia la care am ajuns ieri. 1798. So usually Adventism in general again De obicei, adventismul în general is that these feet are leading to the end of the world, that's in the future, ei spun că aceste picioare ne conduc spre sfârșitul lumii și plasează lucrurile în viitor and then the stone comes to destroy the statue, și apoi vine acea piatră ca să distrugă statuia, representing to the second coming of Christ. reprezentând a doua venire a Domnului Hristos. But if you're careful in your research Dar dacă ești atent în studiul tău and you're consistent, și ești consecvent, then you see that all these prophecies, they point to Millerite history as being the last history. veți vedea că toate aceste profeții ne conduc la istoria milerită, aceea fiind ultima istorie care They could not see beyond Millerite history because through their understanding there was nothing beyond Millerite history. nu puteau să vadă dincolo de istoria milerită, înțelegerea lor nu se extindea, nu era nimic care să le arate că ar mai fi ceva după istoria milerită. We saw the same thing with Matthew 24. Am văzut exact același lucru aplicând și la Matei 24. When Jesus explains the disciples Când Isus explică ucenicilor about future events, legat de evenimente viitoare, they ask him about the destruction of Jerusalem and about the end of the world. îl întreabă despre distrugerea Ierusalimului și despre sfârșitul lumii. And yesterday we went through these verses Și ieri am parcurs acele versete and we noticed that he brings them to the 1260. și am văzut că el îi duce prin cei 1260 de ani. Then it says these days of tribulation in verse 21. Așa apoi vorbește despre cele vremuri de necaz din versetul 21, Tribulation. vremuri de necaz. And we all concluded that that was referring to the 1260.
Și cu toții ne-am dat seama că acel timp de necaz se referă la cei mai de 160 de ani. And then in verse 29, Iar apoi în versetul 29 it says, after those days of tribulation, spune, după acele zile de necaz, you see the sun being darkened veți vedea soarele ca fiind se va întuneca and the moon, și luna and you see the stars și veți falling vedea from heaven. stelele căzând din cer. So we concluded that refers to, what is it, 1780 Și am concluzionat că acestea se referă la ceea ce s-a împlinit în 1780 and 1833, și 1833. right? So that's verse 29. Aici avem versetul 29, And then you have verse 30, next verse. apoi următorul verset 30. Read verse 30 again together. Să citim versetul 30 din nou That's the very împreună. next thing Următorul after lucru. this order of verses. The very next thing says in verse 30, Următorul lucru care îl spune în versetul 30 din Matei 24. and then shall appear the sign of the Son of Man in heaven, and then shall all the tribes of the earth mourn, and they shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven with power and great glory. Atunci se va arăta în cer semnul Fiului Omului. Toate semințiile pământului se vor boci și vor vedea pe Fiul Omului venind pe norii cerului cu putere și cu o mare slavă. So, I would argue that that's referring to the second coming. Eu spun că acesta se referă la a doua venire. That Jesus comes on the clouds of heaven in power and great glory. Pentru că zice că Isus va veni pe norii cerului cu putere și cu o mare slavă. So, also this prophecy brings us to Millerite history, Vedem de asemenea că și această profeție ne duce tot la istoria milerită. and that's the end of the world. Și acolo trebuia să fie sfârșitul lumii. The Bible doesn't point us further than Millerite history. Biblia nu ne arată mai departe de istoria milerită. All prophecy should have been fulfilled in that history. Toate profețiile ar fi trebuit să aibă o împlinire în acea istorie. And that's kind of where Elder Parminda was talking about in the previous presentation. Și oarecum la lucrul acesta se făcea referire și fratele Parminder în prezentarea care tocmai s-a încheiat. When he had these three lines, Când el a făcut acele trei linii, he called them A, B, and C, three scenarios. da, și le-a numit A, B și C, trei scenarii. They all started in 1798 Toate începeau în 1798 as being the last, as being the beginning of a reform line, the last reform line. ca fiind începutul unei ultime linii de reformă. This was the understanding of Miller. Aceasta a fost înțelegerea lui Miller. This is the line that Adventism holds on, Aceasta este înțelegerea pe care o susțin adventiștii and this is how we see it. și aceasta este înțelegerea noastră. They all think about the second advent, Toți se gândesc la cea de-a doua venire, but they all have a different understanding of when that would take place. dar fiecare avea o altă înțelegere legată de când anume urma să aibă loc. William Miller thought it was 1844. William Miller credea că aceasta trebuia să se întâmple în 1844. But he was wrong. Dar el era greșit. But still, we see that Jesus could have come back in this history. That's what the prophecies point us to. Cu toate acestea, noi putem vedea că Isus ar fi putut să vină în acea istorie. Aceasta ne spune profeția. And Elder Parminder, he didn't prove it. He said he didn't prove it, but he mentioned that this should have been 1863. Fratele Parminder nu a dovedit, dar a menționat faptul că aici, de fapt, ar fi trebuit să fie anul 1863. And Lord willing, maybe not today, but maybe some other time this week, I would like to go through that to prove that more, to establish that. Și dacă reușim cu ajutorul Domnului, îmi propun ca în săptămâna care mai avem să dovedim acest lucru clar, de ce trebuia să fie anul 1863. And maybe we get there even. Poate ajungem this acolo. presentation. So, this is scenario A, the scenario that we can find in the Bible. Dar acesta este primul scenariu pe care îl găsim în Biblie. But we know that it failed. Și știm că acesta a eșuat. It didn't happen. Nu s-a întâmplat așa. So,
The SDAs, Seventh-day Adventists, Așa că adventiștii de ziua 7-a they have now their second scenario. au acum un al doilea scenariu. Jesus comes back Domnul Iisus revine. in 1888 time period Ei credeau că va reveni în perioada anilor 1888 or a little later, sau puțin după acea perioadă, but it didn't happen either. dar nici atunci nu s-a împlinit. So now he has to come back in our time period. Și acum el trebuie să revină în timpul nostru. What I wanted to show yesterday with this study Ceea ce am vrut să vă demonstrez ieri prin acest studiu is that, and I would say all the prophets, este faptul că toți profeții, although we only checked Daniel and Jesus, deși noi am studiat doar din cartea Daniel și de la Isus, I would argue that all the prophets susțin că toți profeții were not able to see further beyond Millerite history. nu puteau să vadă dincolo de istoria milerită. This is the scenario that was given to us in the Bible. Acesta este scenariul care ne-a fost dat în Biblie. The end of the world, the end of the statue points us to Millerite history. Sfârșitul lumii, sfârșitul acestei statui ne conduce spre istoria milerită. Jesus points us to Millerite history. Domnul Iisus ne îndreaptă atenția tot spre istoria milerită In that history, Jesus should have come back. și în acea istorie Iisus ar fi trebuit să se întoarcă. So I think that's a really important thing to understand. Cred că acesta este un lucru important de înțeles. First of all, in regard to the biblical prophets, În primul rând, legat de profeții din Biblie, and if we accept that the prophets could not see beyond Millerite history, și dacă acceptăm acest fapt că profeții nu puteau vedea dincolo de istoria milerită, then the next question we should ask ourselves, următoarea întrebare pe care ar trebui să ne-o punem este: what about Ellen White? ce facem cu Ellen White? Because she was a prophet as well, Pentru că și ea era tot un profet. but she lived in this time period that the whole Bible pointed to. Dar ea chiar a trăit în acea perioadă de timp spre care arăta întreaga Biblie. Was that different for her? De ce ar fi diferit în cazul ei? I would argue that she could not. Eu susțin că nici ea nu putea să vadă dincolo. She was not able to see beyond Millerite history. Nici ea nu putea să vadă dincolo de istoria milerită. And that sounds maybe a little a little strange. Poate să pară puțin ciudat lucrul acesta, What I mean by that, dar ce vreau să spun prin aceasta, that she believed that Jesus would come back in her time period. ea chiar credea că Domnul Iisus urma să vină în perioada vieții sau în perioada lor, în perioada mileriților. She never believed or received any information from the Lord that there would come a new reform line. Ea nu a primit niciun fel de descoperire de la Dumnezeu că ar mai fi o altă linie de reformă după mileriți. Everything she believed and everything she taught was the soon coming of Christ. Tot ceea In ce her ea time. a crezut și ceea ce ea a predicat a fost o iminentă revenire a Domnului Isus în acea perioadă, Based on the fulfillment of the prophecies in the Bible. bazându-se, bineînțeles, pe împlinirea tuturor profețiilor din Biblie. And sometimes we had, maybe in the past, this attitude of kind of manipulating her writings a little bit to prove that she actually was pointing to a future reform line. Și uneori noi am manipulat și am modificat, am pus în așa fel citatele ei scrise de ea, ca să arătăm că ea totuși ar fi arătat spre o altă linie de reformă mai în viitor. So I would argue that she could not see beyond Millerite history. Dar eu susțin că ea nu putea de fapt să vadă dincolo de istoria milerită. With Millerite history, I mean, let me say it different. I think she, in her belief, basically she remained a Millerite all the way through. Vreau să spun prin aceasta faptul că ea, în gândirea ei, a rămas o milerită în toți acești ani. That's not according to what just Elder Parminder explained us in his definitions. Nu așa cum a explicat fratele Parminder în definițiile sale, Because he said the Millerite line ends in 1863, and I agree. pentru că el a spus că linia milerită se termină în 1863 și eu sunt de acord cu asta. And then it continues with Seventh-day Adventists after Da, și după 1863. aceea a continuat cu adventiștii de ziua 7-a.
And that was Ellen White. Ellen White lived in this time period. She was a Millerite, she was a Seventh-day Adventist. Da, și aceasta era Ellen White, a fost o milerită și a fost o adventistă de ziua 7-a. And they filled their mission. Și ei și-au împlinit atunci misiunea. And Ellen White as well. Și Ellen White de asemenea. And the point I want to make is she believed that Jesus would come back either in this history and later in this history. Da, și ideea pe care am vrut să o înțelegem că ea chiar a crezut că Iisus trebuia să vină fie în prima istorie, fie în cea de-a doua. And she never pointed to a future reform line, a new time of the end or these kind of things. Și nu a scris niciodată despre o altă nouă linie de reformă, un nou timp al sfârșitului și lucruri de genul acesta. These are an invention of this movement. Putem să spunem într-un fel că aceste lucruri sunt o invenție, sunt un lucru descoperit de această mișcare. So that's roughly a repetition of what we did yesterday with some additional thoughts. Cam asta este ceea ce s-a prezentat ieri. And that's what we did yesterday as well, to show that Jesus really could have come back in this history. Pentru a demonstra că Iisus chiar ar fi putut veni în acea istorie. We read a quote from Sister White yesterday. Am citit un pasaj din Ellen White. Which is, what was it? 2 Testimonies 193.3. Care este din Mărturii, volumul 2, pagina 193, paragraful 3, corespunde de obicei și în limba română. Deci este 2M la noi. It says, basically what it says, it's two sentences. I do it in my own words. Sunt două propoziții, le voi parafraza. That, or you have it in? I have it. Okay. Paragraful 3. E scris 193, paragraful 3. She said that Jesus wanted to come back, but God's people were not ready. Ea vrea să spună că Iisus a vrut să vină atunci, dar oamenii nu erau gata. God was so merciful to not come back. Și Dumnezeu în mila sa n-a mai revenit. And then she says, God's unwillingness to have his people perish has been the reason for so long delay. Și ea spune că motivul pentru care Dumnezeu atât de mult își întârzie revenirea este pentru că El nu vrea ca oamenii să piară. So she says, God's people were not ready, they were unprepared, and that's why Jesus did not come back earlier. Da, de aceea n-a venit Domnul Iisus mai devreme, pentru că poporul nu era pregătit, poporul lui Dumnezeu. And she wrote this in 1868. Și a făcut această afirmație în anul 1868. So she says Jesus actually wanted to come back way before this time period, but it didn't happen because of the unfaithfulness of God's people. Deci ea spune că Iisus chiar a vrut să revină înainte de această dată, dar El nu a făcut-o din cauza că oamenii nu au fost credincioși. And there are several other quotes, but this is the earliest I could find in 1868. Da, sunt multe astfel de citate, dar acesta este cel mai timpuriu citat care vine după 1863, care spune așa ceva. In general, if you talk with a Seventh-day Adventist about this subject, they point usually to 1888. În general, dacă vorbești cu adventiștii de ziua 7 despre acest subiect, ei îți îndreaptă atenția spre anul 1888. Jesus could have come back in the 1888 time period. Ei cred că Iisus ar fi putut reveni în perioada 1888. Which is true. Ceea ce este de asemenea adevărat. But there was one before that we usually don't know or forgot about it. Ceea ce nu se cunoaște sau uităm este că a mai fost o posibilitate ca Iisus să revină înainte de perioada anilor 1888. So I would like to go actually about the subject that I just referred to, the 1863. I would like to go to investigate this reform line a little better. Aș vrea să investigăm un pic această linie de reformă legată de anul 1863. But to start with this reform line, I would like to start with our own reform line. Și ca să înțelegem această linie de reformă, aș vrea să înțelegem mai întâi cu linia noastră de reformă. In the past few months, or maybe year, în ultimele câteva luni sau ani,
we had an increase of knowledge on our reform line. A fost o creștere a cunoștinței pe linia noastră de reformă. We have a better understanding of our reform line. Am ajuns să avem o mai bună înțelegere a liniei noastre de reformă What it looks like. și cum arată aceasta. So, if this is and why I start with this reform line Încep cu această linie de reformă because we perfected this reform line, pentru că noi am perfecționat această linie de and based reformă upon this model, și bazându-ne pe acest model, we can go back to the other reform lines that we are familiar with, like Moses, Christ, or Miller. putem merge înapoi la alte linii de reforme cu care suntem familiarizați, cum este acea a Domnului Hristos, a mileriților, a lui Moise, And see if we can update these reform lines as well. și să vedem dacă și aceste linii de reforme le putem actualiza. So we understand that our reform line for the 144,000 starts with 1989. Înțelegem că aceasta începe cu anul 1989, Then we have 9/11. apoi avem 11 septembrie, Then we have a Sunday law, apoi avem o lege duminicală, a close of probation, avem o închidere a timpului de probă and the second advent. și a doua venire. And then we have these other lines of the priest, Și apoi avem următoarele linii ale preoților, starting in 1989, începând cu anul 1989, 9/11. 11 septembrie, Then we have 2014, avem 2014, 2019, 2019 and I would say Penium. și voi spune Panium. We have the line of the Levites, Și avem linia leviților, and the line of the Nethinims. și apoi linia netinimilor. And we know these three groups, they are prepared for their harvest. This is what these lines represent. Și știm că ceea ce reprezintă aceste linii este faptul că aceste trei grupuri se pregătesc pentru seceriș. We are here right now, Suntem aici acum and our harvest și secerișul nostru, is... No, that was a very bad sickle. da, o secere. Our harvest, Secerișul nostru este aici. and this is the harvest of the Levites Și aici avem secerișul leviților and the harvest of the Nethinims. și apoi secerișul netinimilor. So we understand that there are three groups in this reform line, Și înțelegem că sunt trei grupuri în această linie de reformă and all these three groups need to be harvested și toate aceste trei grupuri trebuie să fie secerate before the coming of Christ. înainte de venirea Domnului Hristos. And that's I would say, the perfect fulfillment of a reform line. When these three groups harvested, then we can call this a history of success. Și această linie de reformă se împlinește pe deplin când aceste trei secerișuri, practic, după ce acestea se împlinesc, atunci putem să numim că a avut loc un succes. Another example of a history of success in this regard Un alt exemplu a unei istorii de succes în acest sens is the history of Christ. este istoria Domnului Hristos. You can see three groups being called into the church. Putem vedea clar trei categorii chemate în biserică. First, the 12 disciples. Prima dată cei 12 ucenici, You can compare them with the priest. pe care îi putem compara cu preoții. Then after the cross, it were the Jews. Apoi, după cruce, a fost chemarea evreilor mai întâi, You can compare them with the Levites. pe care îi putem compara cu leviții. And then after the stoning of Stephen and after 34 AD, Și apoi, după uciderea cu pietra lui Ștefan, după anul 34, God's church would go to the Gentiles. biserica trebuia să meargă la neamuri.
and that will be the Nethinims. Și aceștia îi reprezintă pe netinimi. So in their history, you can see that God's church fulfills their job, and you can call it a history of success as well. Și în acea istorie putem spune că Biserica lui Dumnezeu și-a îndeplinit misiunea și este o istorie de succes. And so that's one element that I would like to add to the reform line as being of importance. Acesta este un element pe care vreau să-l adaug la linia noastră de reforme, care este un element important. So if we look at the reform line of the Millerites now, Acum, dacă privim linia de reformă a mileriților, starting in 1798, începând cu anul 1789, 98, 1798, nu sună bine. then we have a good reference or a good source in Ellen White. Atunci avem o bună referință, o bună sursă de informații în Ellen White. Elder Parminder just said in his previous presentation, we have these two books. We have Spiritual Gifts and The Great Controversy. Fratele Parminder tocmai a amintit în prezentarea anterioară că avem aceste două cărți, daruri spirituale și care este experiențe și viziuni pentru noi și tragedia veacurilor. And she gives us all the information we need to understand Millerite history. She's very detailed in. Acolo ea ne dă foarte multe detalii de care avem nevoie pentru a înțelege istoria milerită. The first book she wrote on this matter was Spiritual Gifts, Volume 1. Prima carte pe care ea a scris-o pe acest subiect a fost Daruri spirituale, volumul 1. And if you have a device, which I always recommend you to bring, aveți pe ce să vă uitați, să luați unde să vedeți această carte, then if you could open, it's either Early Writings or Spiritual Gifts, Volume 1. You can find them separately. Găsiți în cartea Scrieri timpurii, este împărțită în 3 părți și ultima parte este Daruri spirituale. I explained in Romanian where to find. Okay. Da, deci a treia parte așa este And numită. this book starts with the fall of Satan in heaven. Și această subîmpărțire din Scrieri timpurii începe cu căderea lui Satana din cer. And that brings you to the fall of man, of Adam and Eve, and the plan of salvation that was offered to them. Puteți să vă uitați la titlurile capitolului. După aia vine căderea omului, după aia planul de mântuire. And this plan of salvation brings you to Christ. Și planul de mântuire după aceea ne conduce spre prima venire a Domnului Hristos. So the next chapter is the first advent of Christ. Deci următorul capitol este prima venire a Domnului Hristos. And then you have several chapters talking about the mission of Christ, the work that he's doing, the trial he has to go through, the crucifixion. Și apoi vin capitole care vorbesc despre lucrarea Domnului Hristos, lucrarea pe care el trebuia să facă, răstignirea sa, despre lucrarea ucenicilor. And then the work of the disciples after him. Și apoi lucrarea ucenicilor după el. And it brings you into the time period of Paul. Ne duce după aia la perioada de timp al apostolului Pavel. And then the great apostasy. Și apoi vine marea apostazie. The mystery of iniquity. Taina nelegiuirii. It brings you in the time period of the 1260, the time period of spiritual darkness, Și the Dark Ages. ne duce la perioada de timp al celor 1260 de ani a întunericului spiritual. The Reformation. Reformațiunea după aceea. And then in chapter 22 it is William Miller. Și apoi capitolul 22 vorbește despre William Miller. So the first thing I would like you to see is that this book gives you a chronological order, chapter by chapter, of world history. Și putem să vedem că această carte ne duce în ordine cronologică, capitol după capitol, pentru a descrie istoria lumii. It's a chronological order. Da? Și lucrurile se desfășoară în ordine cronologică. When you're in chapter 22, când ești în capitolul 22, you arrive in, which is William Miller, ajungem la William Miller, and you arrive in 1798. ajungi la anul 1798, So that's chapter 22. suntem la capitolul 22. William Miller is called, he starts to
prepare himself for a work, and then in 1860 he starts to study his Bible. William Miller este chemat și este pregătit să înceapă o lucrare și apoi în 1833 el începe să predice. And then we have chapter 23, 24, 25, and 26. Și apoi avem capitolele 33, 34, 35 și 36. 23, mă scuzați, 23, 24, 20, da, de la 23 la 26. That talk about the first angel's message, the second angel's message, and then other illustrations about the same thing. A repetition, basically. Vorbesc despre solia primului înger, al celui de-al doilea înger și alte ilustrații care să explice această istorie. And we know that this is the history of the first and the second angel's message. Și știm că aceasta este istoria primei și a celei de-a doua solii îngerești. So we have 1844 here. The second angel's message reaches to October Și a doua 1844. solie îngerească ajunge până la octombrie 1844. And then for chapter 27, Și apoi deja capitolul 27 it's called the sanctuary. se cheamă sanctuarul. Right? Yeah, the sanctuary, and 28 is the third angel's message. Iar 28 este solia celui de-al treilea înger. The third angel's message, which we know, which we understand, starts in 1844 since October 22nd. A treia solie îngerească care știm că începe în 1844. Then verse 29, chapter 29, Capitolul 29 talks about, it's called a firm platform. este numit o bază solidă. It talks about the history after 1844, Vorbește despre ceea ce s-a întâmplat după 1844. when people start to investigate the foundation that was laid. Când oamenii au început să cerceteze, să investigheze acea bază, acea temelie care s-a pus. Because of the disappointment here in October 1844, Din cauza dezamăgirii care a avut loc în octombrie 1844, they started to reinvestigate their former doctrines, au început să-și reanalizeze învățăturile anterioare. some stepped off the platform, some started to investigate the platform, and some returned back to the platform. That's the story of this Da, chapter. unii au rămas pe acea temelie, alții au coborât și au început să cerceteze acea temelie, iar unii după ce au cercetat-o s-au urcat înapoi, alții nu. Aceasta este istoria din acel capitol. So we still follow a chronological order. Încă ne aflăm, parcurgem în ordine cronologică istoria. Chapter 30 and 31 Capitolele 30 și 31 they talk about a master plan of Satan. vorbesc despre un plan al lui Satana. Chapter 30 is spiritualism. Chapter 31 is covetousness. Capitolul 30 este spiritismul și capitolul 31 este lăcomia. When you read these chapters, Când citești aceste capitole, you can see that Satan tries to hinder the work of God. poți să vezi cum Satana încearcă să împiedice lucrarea lui Dumnezeu. Because Satan studied the Bible, Pentru că și Satana a studiat Biblia, and he knows that this is the time period for Jesus to come back. el știe că aceasta este perioada de timp în care trebuia Isus să vină. So he does everything he can to hinder that work, Și așa că el încearcă să facă tot ce stă în putință pentru a împiedica această lucrare. to distract the people in the church, Încearcă să distragă atenția oamenilor din biserică and to distract the people in the world. și să distragă atenția oamenilor din lume. Chapter 30 describes spiritualism, Capitolul 30 descrie spiritismul, which is a distraction of Satan given to the world. care este modalitatea prin care Satana a încercat să distragă atenția celor din lume. At 31,
the chapter of covetousness, Iar capitolul 31, capitolul despre lăcomie, describes the trap that Satan created for the people in the church. descrie capcana sau modalitatea prin care Satan a încercat să distragă atenția celor din biserică. And both of them were introduced by Satan to stop the work to hinder the work of Christ's return. Și ambele aceste capcane le-a pregătit Satana pentru a împiedica lucrarea pentru revenirea Domnului Hristos. And Satan actually succeeds in this work. Și Satana chiar a avut succes în lucrarea pe care a făcut-o. We know from Ellen White Știm de la Ellen White that in the time period of 1850, că în perioada de timp a anilor 1850, she starts to talk about the Adventists, God's church, the people, the Sabbath keepers, ea începe să vorbească despre adventiști, despre Biserica lui Dumnezeu, păzitorii sabatului, to become Laodicea. că au început să devină laodiceeni. So they fall in the trap. Așa că ei au picat în plasa, în capcana lui Satana. So that's chapter 31, and then we have chapter 33. Apoi avem capitolul 33. 32 talks about the shaking, 32 vorbește despre o zguduire. and then we have 33. Și apoi avem capitolul 33. It's called the sins of Babylon. Este intitulat Păcatele Babilonului. So, what do we refer to as, usually we as Adventists, what is the sins of Babylon? Where are we referring to in the Bible when we talk about the sins of Babylon? Când vorbim despre păcatele Babilonului, la ce anume din Biblie ne gândim noi ca și adventiști de ziua șaptea? Revelation 18. Apocalipsa 18. Right? Babylon is fallen. A căzut Babilonul. Come out of her, my people. Ieșiți din ea, poporul meu. The sins of Babylon have reached unto heaven. Păcatele Babilonului au ajuns până la cer. So, Revelation 18, what does that refer to? Așa că Apocalipsa 18, la ce se referă? What time period? What event? La ce perioadă de timp, la ce eveniment? In general, what is our general În understanding? general, cum cred adventiștii, Apocalipsa 18, la ce perioadă de timp se aplică? The Sunday law, right? Perioada legii duminicale. We usually say the Sunday law, Revelation 18, the sins have reached unto heaven, Noi așa spunem că la legea duminicală păcatele Babilonului vor ajunge până la cer and now the world needs to be punished for it. și acum lumea urmează să fie pedepsită But pentru before that aceste happens, păcate. we have to call out some people. Dar înainte de a să vină pedeapsa peste lume, noi chemăm afară pe oameni să iasă din Babilon. So here, after this history, after these chapters, Așa că după această istorie, după aceste capitole, which we still call Millerite history, care încă vedem că fac parte din istoria milerită, she goes from 1850 time period, ea merge de la perioada anilor 1850 and then the very next thing she talks about și apoi is imediat vorbește despre the sins of Babylon, păcatele Babilonului, which we in our minds, pe we care noi în mintea noastră credeam think about some future event still for us, că ea vorbea despre niște evenimente viitoare față de timpul care noi ne aflăm acum, in regard to a Sunday law. referitor la o lege duminicală. So she goes suddenly from 1850 all the way to 2000 and whatever. Vă dați seama că noi gândim că ea de la anul 1850, dintr-o dată a sărit undeva în viitor, la anul 2000 și ceva. But Dar, if you read this chapter dacă citești acel capitol and you do a search on words și începi să cercetezi cuvintele and you search the word Sunday law, și cauți, de exemplu, cuvântul lege duminicală, you don't find it. nu-l găsești. Or even the word Sunday, Poate nici măcar cuvântul duminică it's not in the chapter. nu apare în acel I capitol. think even the word Sabbath is not even in the chapter. Nu știu dacă cuvântul sabat apare. So, whatever the sins of Babylon is in this chapter, it's not talking about Sabbath or Sunday. Oricare ar fi păcatul Babilonului, în acea istorie nu este o chestiune legată de sabat sau duminică. So that's something to
think about. Este un aspect la care trebuie să ne gândim, să medităm. I'll come back to this waymark, but I want to finish it first. Voi reveni încă la acest aspect, dar vreau să terminăm prima dată To show restul. that it really is the reform line that we are talking about. Pentru a vedea că chiar vorbim încă pe linia de reformă milerită. Chapter 34 Apoi avem capitolul 34, is called the loud cry. care este numit Marea Strigare. So that lines up, right, with our understanding of the Așa știm reform și line. noi, nu? Că după legea duminicală vine Marea Strigare. I'll just call it, for the sake of, I don't want to be confused. I'll call it, for now, I call this the Sunday law. This is chapter Da. 33, the sins of Babylon. Da, capitolul 33 putem să spunem într-un fel că este o lege duminicală. Un simbol al legii It's the duminicale, symbol. da. Revelation 18. Dar Apocalipsa 18. Then we have the loud cry. Și apoi avem Marea Strigare. Lines up as well. We Uh, have the Sunday law, loud cry, Da, vedem o lege duminicală, apoi Marea Strigare. and then chapter 35 and 36. Și apoi capitolele 35 și 36 Chapter 35 is called the close of the third angel. se numește Încheierea vestirii cele de-a treia solii îngerești. So the third angel goes all the way from October 44 to a point where it ends. Da, și spune că acea a treia solie îngerească pornește din octombrie 1844 și se continuă până la un anumit punct când se încheie, da? So this chapter is called the close of the third angel. Și acest capitol se numește Încheierea lucrării acelei de-a treia solii îngerești. And where does the third angel close or end? Și când anume se încheie a treia solie îngerească? The close of probation. La încheierea timpului de probă. So we have the close of probation here. Deci avem o încheiere a timpului de probă. And then chapter 36, Și apoi în capitolul 36 it is called the time of Jacob's trouble. avem vremea strâmtorării lui Iacov sau vremea marii strâmtorări. So we mark that after the close of probation. Știm că asta urmează după încheierea timpului de probă. The 7 last plagues. Și sunt ultimele 7 plăgi. And then chapter 37, Păi capitolul 37, called the deliverance of the saints. numit Izbăvirea Sfinților, Referring to the coming of Christ. și aici descrie a doua venire a Domnului Hristos. Second advent. A doua venire. So here we have a reform line that we actually see here as well. Dar avem acea linie de reformă pe care noi deja o cunoaștem. This one is a little different. Aceasta este puțin diferită, această parte, We have 1798, 1844. pentru că aici avem 1798 și 1844. We have 1989 and 9/11. Și aici avem 1989 și 11 septembrie. Actually, I have made a little. I should just leave this out. Dar ar trebui să șterg acel marcaj. We know that God's people here, Laodicea, this was in the 1850 time period. Da, punem în paranteză că acea perioadă cu Laodicea a fost în perioada anilor 1850 a început. And then we have a waymark, the Revelation 18 angel coming down. Și apoi avem un marcaj în care se referă la îngerul din Apocalipsa 18 care coboară, That's this one. care este acesta. Then we have the loud cry, Avem Marea Strigare, that's here. care este aici. And we have the close of probation. Avem încheierea timpului de probă. And we have the time of Jacob's trouble, Apoi avem timpul strâmtorării lui Iacov second advent. și a doua venire. So this part of our reform line, we got it straight from Ellen White. Deci această parte a liniei noastre de reforme o putem prelua direct din Ellen White. And this book for spiritual gifts, volume 1. Și această carte, Daruri Spirituale, volumul 1, So I'll write it here. She wrote this in 1858. a fost scrisă în anul 1858. So she wrote this we know Laodicean conditions started in the 1850s. In this time period, she wrote this book.
Dar știm că starea la Laodiceea a început în anii 1850, în 1850 și atunci, în acea perioadă, a scris ea acea carte. So, if we go back to our template here, our model, Dacă mergem acum înapoi aici la modelul nostru, we understand that the Sunday law marks Revelation 18 and marks the harvest of the Nethinims, of the people in the world. noi știm că legea duminicală marchează îngerul din Apocalipsa 18 și marchează această perioadă când are loc secerișul celor din lume. That it is followed by a loud cry Și este urmată de o mare strigare and then the close of probation. și apoi de închiderea timpului de probă. When we consider this history Când analizăm însă această istorie and we read in early writings a different part of this book, și citim din cartea scrieri timpurii din o altă parte a acestei cărți, I'm not sure if it was early writings actually, where she refers to the production of this chart. nu sunt 100% sigur dacă înscrie timpurii când face referire la producerea acestei hărți. God showed her that this chart needed to be produced Dumnezeu i-a arătat că această hartă trebuie să fie concepută for the purpose of bringing the message to the world. pentru a aduce mesajul la lume. They needed to start doing evangelism. Ei trebuiau să înceapă să facă evangelizare. This chart was produced in 1850. Această hartă a fost făcută în anul 1850. That was after a long period of internal study A fost produsă după o perioadă mai lungă de studiu la nivel intern. in this time period În where they această were perioadă de disappointed timp, când ei erau dezamăgiți, and they now needed to they did their research on their foundation that was laid in this history. și ei au restudiat temelia care a fost pusă în acea istorie. And after this time period of internal research, Și după această perioadă de timp de studiu intern, they came to the conclusion that everything that was on the other chart was correct, and they printed a new chart with the only addition of 1843 changed to 1844. au ajuns la concluzia că lucrurile care s-au studiat pe acea hartă au fost corecte și au refăcut doar cu completarea legat de aceste lucruri care s-au întâmplat după 1844. And they added some additional light, like the sanctuary, the law, the three angels' messages. Și au adăugat anumite lucruri suplimentare legate de sanctuar, cele 3 soli îngerești. With the purpose of reaching the people in the world, Și tot scopul era ca să ajungă la cei din lume, to warn the people for the soon coming of Christ. să-i avertizeze pe oameni de iminenta revenire a Domnului Hristos. Because in this time period before, Pentru că în această perioadă de timp, we had already two groups. deja erau formate două categorii. The Protestants were tested, Protestanții au fost testați, the Millerites were tested. mileriții au fost testați, They already received their test. They were either harvested or they failed their test. dar ei au trecut deja prin perioada lor de testare, ei au trecut prin acel timp al secerișului pentru acea categorie. And now the rest of the world needed to be called. Și acum restul lumii mai trebuia să fie secerat și cerut, chemat. And that was the plan in 1850 by the producing of this chart. Și acesta era planul în 1850 prin producerea acestei hărți. So, if I mark 1850 here Dacă notez 1850 aici, as being the point where the evangelism, the harvesting of the Nethinims should start. ca fiind punctul în care evangelizarea și secerarea celor din lume trebuia să înceapă, Yeah, let me. So this symbol here, I called it Sunday law, but that's not really fair. acest simbol aici îl numim legea duminicală, dar nu este chiar corect să spunem așa. This waymark comes from this chapter 33, the sins of Babylon. Acest marcaj provine din acest capitol 33, păcatele Babilonului. And I called it the Sunday law because we have
preconceived ideas about what the sins of Babylon really, what it is. Și îl numesc lege duminicală pentru că aceasta este ideea preconcepută pe care noi avem legat de ce anume, care sunt păcatele Babilonului. When we go to chapter 33, Când mergem la capitolul 33, the very first sentence chiar prima propoziție says, I saw the state of the different churches since the second angel proclaimed their fall. They have been growing more and more corrupt, yet they bear the name of being Christ's followers. am văzut, it's not translated exact, starea bisericilor de când cel de-al doilea înger proclamase că am văzut, dar nu-i tradus exact. I saw the state of different churches. Am văzut starea, traduc din engleză mai bine. Am văzut starea diferitelor biserici de când cel de-al doilea înger a proclamat căderea lor. So she says, she's referring to the second angel. Ea spune că se referă la cel de-al doilea înger. She's referring to this time period here, the 1844 time period. Și se referă la acea perioadă de aici, perioada anilor 1844, Where the Protestants closed their door for the message. când protestanții au închis ușa față de solie. And since they closed their door, their churches became more and more corrupt. Și de când au închis ușa ei, au devenit din ce în ce mai corupți. Yet they proclaim to be followers of Christ. Și totuși ei pretind că sunt urmașii lui Hristos. So she is talking to the church, Ea vorbește bisericii, or not to Adventists, but to the Americans, to the Protestant Americans. ea vorbește referindu-se la protestanții din America. Could you try, let's see, this chapter 191.1? No, we don't have this one translated, Oh, you don't? but this is spiritual gifts. We don't have spiritual gifts separate book. Oh, okay, but you have early writings, right? Yes. Yeah. Shall I go there for the reference? If it's possible, Yeah, if yeah. not. Da, zic, nu este cartea separat cum o au ei, au separat daruri spirituale, dar am zis că dacă găsește din scrieri timpurii. No, I'm not sure if probably didn't mark it the same way. Yeah, this one. A găsit în scrieri timpurii la pagina 274. Da, este imediat mai jos cu câteva paragrafe. I find it. Yeah? Could you read this first part? When Jesus... All heaven beholds with indignation human beings. ok. Da. Mhm. Tot cerul, deci este din scrieri timpurii, pagina 275, paragraful 1. Tot cerul privește cu indignare, cu înfăpturi omenești, care sunt lucrarea mâinilor lui Dumnezeu, sunt aduse de către semenii lor la cele mai de jos cote ale degradării, fiind plasate pe aceeași treaptă cu animalele. Unii care mărturisesc că sunt urmașii acelui drag mântuitor, a cărui compasiune a fost întotdeauna trezită la vederea suferinței omenești, se implică cu toată inima în acest păcat enorm și grav și fac negoț cu sclavi și cu suflete omenești. I read it all? No, it's written in the book. It's written in the book. Let me... just a little bit. Agonia omenească este transportată din loc în loc, cumpărată și vândută. Îngerii au notat totul, este scris în carte. So she's talking here about people that profess to be followers of Christ, but at the same time have slaves and deal with them very badly. Ea vorbește aici despre oameni care pretind că sunt urmașii Domnului Hristos și totuși fac comerț cu sclavi și se comportă foarte urât cu aceștia. Angels have recorded it all, it is written in the book. Și spune că îngerii au înregistrat totul și este scris în carte.
And at the end of this chapter, Și apoi spre sfârșitul acestui capitol, she mentions slavery a couple of times here. She's really addressing this sin, this subject. ea vorbește despre sclavie de mai multe ori în acest capitol, amintește acest subiect. She says, it will be more tolerable for the heathen and for the papists in the day of execution. Everything will be, you can use, but... To form our reform line, we built our reform line based upon her, and that's still correct. There's still a waymark Sunday law, although there's not really a Sunday law. There's still this waymark, there's still this event, there's a loud cry, former rain, latter rain, harvest, close of probation. So this structure we have, we have the model that we're using is basically from her. Yeah? I'm already recording. Oh. So where's my translator? So let's start maybe. I'm going to start at the, so you can cut it off, but I'm going to start from the beginning from this chapter again. I think that's where we were. So then you know where to cut and paste. So let's read the chapter, The Sins of Babylon. Vom citi acum din capitolul Păcatele Babilonului. It's either in the book Spiritual Gifts, volume 1, or in early writings. Găsiți și în Cartea Daruri Spirituale, volumul 1 și în Scrie Timpurii. We're using early writings now because that's translated in Romanian. Folosim din Cartea Scrie Timpurii pentru că este tradusă în limba română. Sau experiențe și viziuni, da. She has a message or a warning to the Americans, are o avertizare pentru americani, to the Protestants. pentru protestanții de acolo. In the first sentence of this chapter, she says, since the second angel proclaimed the fall of Babylon, Și în acest capitol spune, am văzut că de când cel de-al doilea înger proclamase căderea bisericilor, she is referring to 1844, when the Protestants closed their doors. ea se referă la anul 1844, când protestanții au închis ușa. Since they closed their doors, she says, they have been growing more and more corrupt. Ea spune, de când ei au închis ușa, au devenit din ce în ce mai corupți. They say that they are followers of Christ, Ei spun că sunt urmașii lui Hristos, but it's impossible to distinguish them from the world. dar este cu neputință să se deosebești de lume. So, can you read 275.1? Să citim All din, heaven beholds. din 274, capitolul, paragraful 1, Until it is written in the book. no. This one, early writings 275.1. In Romania it's All heaven beholds. it's another, it's 275, but it's the same. Deci în pagina 275, paragraful 1, începe cu tot cerul privește cu indignare, cu făpturi omenești, care sunt lucrarea mâinilor lui Dumnezeu, sunt aduse de către semenii lor la cele mai de jos cote ale degradării, fiind plasate pe aceeași treaptă cu animalele. Unii care mărturisesc că sunt urmașii acelui drag mântuitor, a cărui compasiune a fost întotdeauna trezită la vederea suferinței omenești, se implică cu toată inima în acest păcat enorm și grav și fac negoți cu sclavi și suflete omenești.
Agonia omenească este transportată din loc în loc, cumpărată și vândută. Îngerii au notat totul, este scris în carte. So here in this paragraph, În acest paragraf, she is addressing these so-called Christians ea le spune acelor așa ziși creștini that follow Christ, care spun că îl urmează pe Hristos, but at the same time deal with this enormous and grievous sin, she says. ei fac totodată acest păcat enorm și grav. They deal in slaves and souls of man. Fac negoți cu sclavi și cu sufletele oamenilor. And she describes this as the sin of that time, the sin that reaches unto heaven. Și ei spun că acesta este acel păcat atât de grav care ajunge până la cer. And she says, angels have recorded it all, it is written in the book. Și spune că îngerii au înregistrat totul, este scris în carte. And the next sentence, let's read the next sentence also. It says, the tears of the pious bondmen and bondwomen, of fathers, mothers and children, brothers and sisters, are all bottled up in heaven. Spune, lacrimile roabelor și robilor evravioși, ale taților, mamelor și copiilor, ale fraților și surorilor, toate sunt păstrate spre aducere aminte în cer. God will restrain his anger but a little longer. Dumnezeu nu își va mai reține mânia decât puțină vreme. His wrath burns against this nation and especially against the religious bodies that have sanctioned this terrible traffic and have themselves engaged in it. Mânia sa arde împotriva acestei națiuni și mai ales împotriva acelor organizații religioase care au aprobat acest negoț îngrozitor și s-au implicat ele însele în acesta. So she's talking to these Christians that are dealing with slavery. El vorbește acestor creștini care sunt implicați în sclavie And it's all written in the books. și spune că totul este scris în cărți. The next paragraph says, Iar următorul paragraf spune, these professed Christians read of the sufferings of the martyrs and tears course down their cheeks. acești așa ziși creștini citesc despre suferințele martirilor și lacrimile le curg pe obraj. So they cry when they hear the story of Christ or the story of the martyrs. Ei plâng când aud istoria Domnului Hristos sau a martirilor. They wonder that men could ever become so hardened as to practice such cruelty toward their fellow man. Ei se miră că oamenii se pot împietri într-o așa măsură încât să acționeze cu o tare cruzime față de semenii lor. Yet those who think and speak thus are at the same time holding human beings in slavery. Cu toate acestea, cei care gândesc și vorbesc astfel țin în sclavie făpturile omenești. And this is not all. Și asta nu e tot. They sever the ties of nature and cruelly oppress their fellow man. Și ei taie legăturile firești și își oprimă semenii. That means they sever the ties of nature. What they did is they separated families from a man was going to serve there, a woman is going to serve there, children are serving somewhere else. Da, ei taie legăturile firești se referă la faptul că dintr-o familie de sclavi erau împărțiți, unul să lucreze aici, mama dincolo, copiii în altă parte, deci erau separați fără... They were really cruel. Erau foarte cruzi în lucrul acesta. They can inflict most inhuman torture with the same relentless cruelty manifested by papists and heathen toward Christ's followers. Ei pot declanșa cea mai inumană tortură cu aceeași curzime neînduplecată arătată de papiști și păgâni față de urmașii lui Hristos. Said the angels, it will be more tolerable for the heathen and for papists in the day of execution of God's judgment than for such men. Îngerul a spus, în ziua aplicării sentinței date de Dumnezeu la judecată, va fi mai ușor pentru păgâni și pentru papiști decât pentru asemenea oameni. The cries of the oppressed have reached unto heaven, and angels stand amazed at the untold agonizing sufferings which man formed in the image of his Maker causes his fellow man. Strigătile celor oprimați au ajuns până la cer, iar îngerii stau uimiți când văd nespusele suferințe agonizante pe care omul, făcut după chipul și asemănarea Creatorului său, le provoacă semenului său. The angel says, the names of the oppressors are written in the blood crusted with stripes and flooded with agonizing, burning tears of suffering.
Numele apăsătorilor sunt scrise cu sânge, în dungi ca acelea lăsate de biciuri și inundate de lacrimile agonizante arzătoare ale suferinței. And now listen to this. God's anger will not cease until he has caused this land of light to drink the dregs of the cup of his fury, until he has rewarded unto Babylon double. Zice, mânia lui Dumnezeu nu va înceta până când această țară a luminii nu va bea drojdiile din cupa mâniei sale, până când nu va răsplăti dublu Babilonului. Reward her even as she rewarded you, double unto her double according to her works, in the cup which she hath filled, fill to her double. Răsplătiți-i cum v-a răsplătit ea și întoarceți-i de 2 ori cât faptele ei. Turnați-i îndoit în potirul în care a amestecat ea. So here she is quoting Revelation 18. Aici, clar, ea citează din Apocalipsa I think it's 18, verse 5 and 6. versetele 5 și 6, That Babylon should be rewarded double faptul că Babilonului trebuie să îi se răsplătească dublu, according to her works. după cum au fost faptele ei. So she is referring to this history, Ea se referă la această istorie, Revelation 18, istoria din Apocalipsa and 18, she points to slavery as the problem, as the și sin of the ea nation. amintește sclavia ca fiind problema, fiind păcatul națiunii. And the sin has reached unto heaven. Și spune că acest păcat a ajuns până la cer. And now they need to be punished for it double. Și apoi urmează să fie pedepsiți dublu, îndoit pentru acest păcat. So it's all in line with this reform line, with the language all is in line with the waymarks. Tot acest limbaj, totul se aliniază cu aceste marcaje ale acestei linii de reformă. Only the event doesn't really match. Doar că evenimentul nu se potrivește. Because usually we think about a Sunday law. Pentru că noi de obicei ne-am fi așteptat să vedem o lege duminicală. That will cause the sin to reach unto Că heaven. aceea, o lege duminicală va face ca păcatele să ajungă până la cer. But she's talking about slavery here. Dar ea vorbește despre sclavie aici. Let me read you a quote. It's from First Testimonies 264. Deci, să True. notați Mărturii, volumul 1, pagina 264, paragraful 2. ...64, paragraful 2. She writes this in 1861. Ea scrie lucrul acesta în anul 1861, Just prior of the Civil War. chiar înaintea războiului civil. Let's start in paragraph 1. Să începem cu paragraful 1. It says, God is punishing this nation for the high crime of slavery. He has the destiny of the nation in his hands. He will punish the south for the sin of slavery and the north for so long sufferings, its overreaching and overbearing influence. Dumnezeu pedepsește această națiune pentru marea crimă a sclaviei. El ține în mâinile sale destinul națiunii. El va pedepsi sudul pentru păcatul sclaviei, iar nordul pentru că a îngăduit atât de mult influența ei, așa de întinsă și stăpânitoare. So, to explain this a little bit, if you're not familiar with the history, Pentru a explica puțin aceste lucruri, dacă nu sunteți familiarizați cu această istorie, we understand in this history, if this is America, dacă aici avem America, which is a very bad drawing, da, este un desen. this is how we understand O schiță, America to be da? right now. Acestea sunt Statele Unite acum, But in this time period, when she wrote it, America consisted only of, I'm not sure how many states, but I think it was less than 20 states. dar nu știu exact câte state erau, dar erau mai puțin de 20 în momentul în care ea a scris aceste lucruri. I'm not 100% sure about the exact numbers, but it was primarily on this side where
where the controversy took place, because this was just desert of not really taken yet. Da, deci controversa a avut loc mai mult pe această parte a Americii, pentru că acea parte încă nu era cucerită complet, ocupată complet. And there was a controversy or a problem in the nation. Și a existat o problemă în acea națiune. There were several states, Erau multe state and there were states in the north și erau anumite state în nord and the states in the south. și state în sud. The north, Nordul, no, let me say it this way. The south was pro-slavery. statele din sud erau pentru sclavie They were very strong pro-slavery. și erau foarte puternic pentru susținerea The sclaviei. north in general was anti-slavery. They actually didn't, they wanted to stop slavery. Și nordul în general avea o atitudine împotriva sclaviei și doreau ca să se oprească sclavia. But they never were so strong to actually do it. Da, dar nu erau chiar atât de tare împotrivă încât să facă ceva efectiv pentru a opri. And they always allowed it. They continued to allow it. Cumva, de fapt, ei tot au permis ca aceasta So să that's existe. what Sister White says here. God is punishing the south for the sin of slavery. Aceasta spune Ellen White că Dumnezeu pedepsește sudul pentru păcatul sclaviei And the north for so long suffering its overreaching and overbearing influence. și nordul pentru că a îngăduit atât de mult influența așa de întinsă. The north is punished because they just allowed it Da? to be there. Nordul este pedepsit pentru simplul fapt că au îngăduit ca sclavia să mai persiste. They should have dealt with it, but they didn't. Pentru că ei ar fi trebuit să facă ceva pentru lucrul acesta, dar nu au făcut. This is really a history that you should investigate. Da, chiar este o istorie pe care merită să o investigați. Wikipedia is a good source to just get an overall picture of what is taking place. Wikipedia este o sursă destul de bună, avem și limba română, sursă unde putem găsi informații despre asta. The Civil War, the things that happened before or after. Războiul civil, lucrurile care au avut loc înainte și după. Because it is part of the reform line of the Millerites. Pentru că aceasta face parte din linia de reformă a mileriților. It's their Sunday law crisis, so to speak. Pentru că face referire la criza legii duminicală din acel timp. So we should understand this history. Deci este important ca noi să înțelegem acea istorie. So you have this conflict between the north and the south. Avem acel conflict între nord și sud. The south has many black people as slaves. Și sudul are foarte mulți oameni de culoare care erau tratați ca sclavi. In the north, there's some states there is some slavery, but it's not obligatory. Și în nord exista sclavie într-o formă, dar nu era obligatorie. Black people can live in the north as free people. Oamenii negri, dacă doreau, în nord puteau să trăiască ca oameni liberi. So what happens În in nord. the north? Nord. In the north. Da, în In the nord. north, yeah. So what happens often is that, but that slaves that are working here on a farm, Ceea ce se întâmpla adesea era că sclavi care lucrau în sud, acolo la o fermă, they flee to the north. încercau să fugă, să scape cumva în nord. And as soon as they cross the border, they're free because they're not in the south anymore. Da, și imediat ce treceau granița, gata, erau liberi pentru că nu mai se aflau în sud. It's like people in Eastern Germany fleeing to Western Germany and now they are free from the bondage of communism. Da, așa cum cei din Germania de Est fugeau spre Germania de Vest pentru a scăpa de comunism, de legăturile comunismului. So this happened several times, quite some times, Lucrul acesta s-a întâmplat de multe ori and they wanted to stop that. și vreau să oprească acest fenomen And instead of the north accepting these slaves și în loc ca cei din nord să-i accepte pe acești sclavi and stimulating this, și să stimuleze acest lucru ca fiind ceva bun, they started to make it more difficult for the black people to flee to the north. ei au început să dea legi prin care să facă mai dificil ca negrii din sud să vină în nord. There were several acts or bills or laws signed. S-au dat mai multe legi, mai multe
acte din astea that care and spuneau. the last one and the strongest one was in 1850. Și ultimul și cel mai important s-a dat în anul 1850, It is called the Fugitive Slave Act. se numea Actul Sclavului Fugar. It's not the only Fugitive Slave Act. Au mai fost și alte acte ale sclavilor There were fugari. versions before, Au fost mai multe versiuni, but this one is the one Sister White also refers to. dar acesta este cel la care se referă sora White. She says here in 1 Testimonies 264.2, Ea spune aici, în Mărturii, volumul 1, la pagina 264, paragraful 2. at the conference at Roosevelt, New York, August 3, 1861, when the brethren and sisters were assembled on the day set apart for humiliation, fasting and prayer, the Spirit of the Lord rested upon us, and I was taken off in vision and shown the sin of slavery, which has so long been a curse to this nation. La conferința care s-a ținut la 3 august 1861 la Roosevelt, New York, când frații și surorile s-au adunat în ziua pusă deoparte pentru post, rugăciune și umilință, Spiritul Domnului a fost asupra voastră, iar eu am fost luat în viziune și mi-a fost arătat păcatul sclaviei, care fusese atât de mult timp un blestem pentru națiunea noastră. And then she says, the fugitive slave law was calculated to crush out of man every noble, generous feeling of sympathy that should arise in his heart for the oppressed and suffering slave. Apoi ea spune, legea cu privire la sclavul fugar a fost astfel întocmită pentru a zdrobi în om orice simțământ nobil, de bunătate și simpatie care s-ar putea trezi în inima sa pentru sclavii exploatați și în suferință. It was in direct opposition to the teaching of Christ. Acest lucru era în opoziție directă cu învățătura lui Hristos. God's scourge is now upon the north, because they have so long submitted to the advances of the slave power. Biciul lui Dumnezeu este acum asupra nordului, pentru că ei au îngăduit atât de mult propășirea sclaviei. The sin of northern pro-slavery man is great. Păcatul celor din nord, pentru că au tolerat sclavia, este mare. They have strengthened the south in their sin by sanctioning the extension of slavery. They have acted a prominent part in bringing the nation into its present distressed condition. Ei au contribuit la înaintarea sudului tot mai mult în păcatul de îngăduire a extinderii sclaviei. Ei au jucat un rol important în a aduce națiunea în starea prezentă de nenorocire. So she says here that this fugitive slave law Ea spune, această lege a sclavului fugar was in direct opposition to the teaching of Christ. era în directă opoziție cu învățătura lui Hristos. If you go to 1 Testimonies 201.2, Și dacă mergem la Mărturii, volumul 1, pagina 201, paragraful 2, and then I'll start halfway. deci pagina 201, paragraful 2 și vrea să citească de la mijlocul paragrafului. I start halfway. It says, when the laws of man Așa am găsit. When the laws of man conflict with the word and law of God, we are to obey the letter, whatever the consequences may be. Da, deci începe pe la jumătatea paragrafului și spune, când legile oamenilor ajung în conflict cu legea lui Dumnezeu, noi trebuie să ascultăm de legea lui Dumnezeu, oricare ar fi consecințele. So, before I continue, Înainte de a continua, this fugitive slave act that we were reading about, această lege a sclavului fugar despre care am vorbit, it says that if you find a slave, spunea că dacă tu găsești un sclav, or if you find a fugitive slave in your street or in your, if you find him, da, deci oriunde ai găsi un sclav fugar, it's obligatory for you to bring him to the police.
Erai obligat să-l duci la poliție. You have to cooperate. Trebuia să cooperezi. And even if someone asks you, Și chiar dacă cineva ți-ar fi cerut then and says, there is a slave somewhere hiding here, you have to help searching for him. și ți-ar fi spus, uite-te, noi am aflat că pe aici pe undeva s-ar ascunde un sclav, trebuie să vii să ne ajuți ca să-l căutăm. You're forced to cooperate. It's obligatory to cooperate. Erai obligat să cooperezi, da? Trebuia să te implici. So it has implications on everybody that lives in the north. Așa că această lege îi afecta practic pe toți oamenii care locuiau în nord. You have to, I don't know what the word is, but you have to bring them to the police if that's Da. the way to describe It's it. okay, you understand. Deci trebuia să-i predai la poliție. Even if you don't want it. Chiar dacă nu vroiai să faci lucrul acesta. Now this other paragraph, this 201.2, Și în următorul paragraf, de aici, we just read that if there is a law that is not in correspondence with the law of God, we should not obey it. și ni se spune aici clar că dacă există o lege care nu este în conformitate cu legea lui Dumnezeu, noi nu trebuie să ascultăm de ea. So that's quite a general comment. Este un comentariu general, But then she continues. dar apoi ea continuă. She says, the law of our land requiring us to deliver a slave to his master, we are not to obey. Spune, noi nu trebuie să ascultăm de legea țării noastre atunci când ne cere să predăm sclavul în mâinile stăpânului său. We must abide the consequences of violating this law. Și zice, și trebuie să ne asumăm consecințele violării acestei legi. So in 1850, Deci vedem că în anul 1850 they passed this Fugitive Slave Act. s-a dat această lege a sclavului fugar. And Sister White says, and I think this is the only reference that I know of, Și Sara White spune, și aceasta este singura referință pe care eu personal o știu, of a law that she says we should not obey. este singura ocazie când ea scrie despre o lege pe care și ne îndeamnă să nu ascultăm o lege civilă. I know one other law that she says the same thing, Mai știu o singură lege legată de care spune același lucru. and that's the Sunday law. Și este legea duminicală. We should not obey the Sunday law. Da, și atunci ea ne spune că nu ar trebui să ne supunem legii duminicale. And about this law in 1850, the Fugitive Slave Act, Și despre această lege din 1850, legea sclavului fugar, we are not allowed to obey that law nici because pe această lege nici la aceasta nu trebuie să ne supunem. it is not in line with the law of God. Pentru că nu este în acord cu legea lui Dumnezeu. So what I propose Deci ceea ce aș sugera that this Fugitive Slave Act este că această lege a sclavului fugar is this waymark, is the Sunday law test. este acel test, acel marcaj al legii duminicale care le vedem în acea istorie. Are you willing to obey this law or to reject this law and not listen to it? Trebuia să alegi, te supui acestei legi sau o respingi. We know that the North, the United States, that they failed this test. Știm că Nordul, Statele Unite au căzut acest test. We know that the Adventists become Laodicean in this time period, Știm că adventiștii au devenit laodiceeni în această perioadă de timp and that for that reason, this whole history just passes by. și din acest motiv această întreagă istorie rămâne în urmă. But we can see all the characteristics of this reform line. Dar putem vedea toate aceste caracteristici în acea linie de reformă. I think there's even, I'm not sure how much time I have. Nu știu cât timp mai am. Să vedem. A little bit? Okay, yeah. I marked another waymark here. I called it the loud cry. Am mai pus aici un marcaj pe care l-am numit Marea Strigare. Or I didn't call it the loud cry, Sister White called it the loud De fapt, cry. nu eu l-am numit, ci sora White l-a numit It's Marea chapter Strigare. 34. Este capitolul 34. When we go back to our reform line, Când mergem la linia noastră de reformă, and I did not introduce that yet, but
you might be familiar with it, Nu am introdus încă acest concept, dar s-ar putea să vă fie is familiar. that when we look to our reform line, that every big waymark has two smaller waymarks in between. Când ne uităm la linia noastră de reformă, știm că între fiecare două marcaje mari sunt două marcaje mici. Is that something? Ați mai auzit acest lucru? Că fiecare bucățică poate să aibă două We say marcaje this is the increase of knowledge pe care le numim creșterea cunoștinței and the formalization of the message. și formularea soliei. What we are doing now Ceea ce facem noi acum is that we divide all these periods in dispensations. They're all dispensations. considerăm fiecare perioadă care are loc între două marcaje ca fiind o anumită dispensațiune. And all these periods, they look the same. Și vedem un anumit tipar care se repetă în fiecare din aceste We have the first perioadă. angel Avem arriving. prima solie care sosește There is an increase of knowledge about the first angel. și apare o creștere a cunoștinței legată de primul The înger. message was formalized, Mesajul ajunge să fie formulat and then it's tested. și apoi există un test. Did you really agree with this message or not? Dacă tu chiar erai de acord cu acel mesaj sau nu. Then the second angel arrived. Apoi vine al doilea înger. There's an increase of knowledge progressively on this Din matter, nou avem o creștere a cunoștinței progresivă legată de un anumit and then subiect it is tested. și apoi din nou avem un test. The third angel arrives. I'm talking about the priest. Și apoi vine al treilea înger, vorbesc de linia In preoților, 2014, în 2014. there's an increase of knowledge, Și din nou avem o creștere a cunoștinței and it's going to be tested. și apoi din nou urmează un test. So this is a structure that we find in Aceasta our este reform o lines. structură pe care noi o găsim în liniile noastre de reformă. Now, one of the things is that we understand this to be this part here. I'll make this one a little bigger. Dar această parte aici o voi face puțin mai mare. 2014 to 2019. Perioada din 2014 până în 2019, We understand 2016 and 2018 considerăm acele două marcaje mai mici ca fiind 2016 și 2018 to be in between. și sunt între cele două mari. And we call this is we call this the midnight cry. Numim acel marcaj strigătul de la miezul nopții. At the moment, we are in the midnight cry În acest moment ne aflăm în timpul strigătului de la miezul nopții, before our close of probation. înainte ca să aibă loc închiderea timpului nostru de probă. And this is Boston, Concord, Exeter. Și putem să numim și Boston, Concord și Exeter. And at this waymark, Și la acest marcaj it is always, we see that time is introduced. vedem mereu că este introdus aspectul timpului. And I'm going perhaps a little fast if you haven't seen this before. Poate că este un pic cam rapid aceste informații dacă nu ați mai auzit prezentări pe acest subiect. But what we mark here, this waymark here, the midnight cry or the loud cry, Dar ceea ce marcăm aici, acest marcaj aici, strigătul de la miezul nopții sau marea strigare, time is an element or time is a subject. timpul este un element al acestui marcaj sau un subiect. Just as here, La fel cum a fost aici, this is 2012, în 2012, this is 2009. aici avem 2009, In 2012, în it is time that is 2012, being introduced. timpul sau o setare de date a fost din nou introdusă. I assume that you're familiar with that, where Elder Parminder introduced time to our movement, but it was rejected. Da, sigur, ați mai auzit lucrul acesta, faptul că fratele Parminder a introdus conceptul de timp în mișcarea noastră, dar a fost respins. Here, the formalization of this message is the time Și aici, la formularea soliei, din nou vedem aspectul de timp, of the end magazine. când apare revista Timpul Sfârșitului. And we know we can trace this line further, even into this history.
Și știm că putem duce această linie chiar și mai departe în această istorie. And we know that time is introduced to God's people here in the time of trouble. Și știm că în timpul de marii strâmtorări, din nou timpul este dat poporului lui Dumnezeu. About the hour and the day is introduced to God's people. Când The hour and the day of the coming of Christ. când aud ziua și ora venirii lui Hristos. So what we understand is that before this waymark, before the close of probation or the last waymark in a dispensation, time is introduced. Întotdeauna, înainte de încheierea timpului de probă într-o dispensațiune, apare introdus conceptul de timp. So when we come here, Când ajungem aici, în acest moment, and this waymark is the midnight cry, or you can call it midnight cry. You can parallel with loud cry. da, știm această paralelă între strigătul de la miezul nopții și marea strigare, știm această comparație. The loud cry here in this Marea history strigare de aici, din această istorie, is somewhere after 1850. vine undeva după anul 1850. Now, yeah, it's going to take me some time to actually explain this now, I realize. O să dureze mai mult ca să explic acest aspect. And we don't have that time, I think. So maybe I will save this for, I guess that will be tomorrow. Probabil că mai bine să continuăm această explicație mâine, mai pe To- larg. To establish this waymark and the ones that follow. Da, pentru a putea demonstra acel marcaj și marcajele care urmează, cum s-au împlinit atunci. Da? Are there comments or questions or things? Există anumite întrebări, comentarii care doriți să le puneți acum? Dacă va fi reintrodus timpul, ziua și ora la final, în noaptea strălucirii de apă, înseamnă că până la acel moment noi vom cunoaște și anul și luna. He says if the last thing introduced is the day and the hour, then it would mean that we should already know by then the month and the year. By implication, he says. Yes. I'm not sure if we. Indeed. This is his logic. Okay, the day is not like Wednesday. It's like the day is October 22nd, 1844. That's a day. Da, ziua nu trebuie să fie neapărat ca să zică că miercuri, ora nu știu care, ci poate să fie ca o dată. Să The day is like the date. Da, ideea de ziua este ideea de unei date care face parte dintr-o lună. Dacă repetă un pic, actul sclavului fugar a fost dat de nord sau de sud? She was not clear if the fugitive act was Passed. by the north or the south. The north. Nordul. The north. Yeah, that's why as soon as a slave was coming to the north, after 1850, they were obliged to take him and bring him back to his master. They were forced to bring him back. Hai de mine. Deci s-a dat acea lege că ei erau obligați să-l trimite înapoi, să colaboreze cu statul pentru a fi dus înapoi la stăpânul lor. I would propose to close with prayer, and if there's any questions or comment, we can do that. Da, propun să încheiem cu o rugăciune After. și mai discutăm după aceea. Shall we pray? Ne rugăm. Lord, dear Heavenly Father, Tatăl nostru din cer, we want to thank you for your word îți mulțumim pentru cuvintele tale and for the light that is opening up to us in this movement. și pentru această lumină care se deschide acum în această mișcare. Lord, maybe we struggle with it, maybe we find it hard to understand. Doamne, poate ni se pare greu de înțeles și ne luptăm cu aceste idei. I pray that you open our minds and our hearts that we may understand these important truths. Te rog să ne deschizi mintea și inima pentru a putea înțelege aceste adevăruri atât de importante. Lord, we are very blessed by the spirit of prophecy.
Suntem atât de binecuvântați să avem spiritul profetic. We would have never been here and have created these reform lines without the spirit of prophecy. Niciodată nu ne-am fi aflat în acest loc și nu ne-am fi putut înțelege aceste linii de reformă fără spiritul profetic. I pray, Lord, that you help us to understand the methodology, Te rog, ajută-ne să înțelegem metodologia, that we understand how to read our Bible să And- înțelegem modul în care trebuie să studiem Biblia and the rest of the spirit of prophecy. și modul în care trebuie să studiem spiritul profetic. Lord, we should be the people that understand and need to teach others. Doamne, noi suntem chemați să înțelegem și să învățăm pe alții, But we are in a stage that we need to be taught ourselves first dar acum ne aflăm într-o fază în care noi înșine trebuie să învățăm mai întâi, before we can go to others and explain. înainte de a merge la ceilalți ca să le dăm explicații. Help us, Lord, to prepare us in this way that we really can understand your word. Ajută-ne, Doamne, să fim cu adevărat pregătiți și să înțelegem cuvântul Tău. Lord, the close of probation is coming closer and closer. Încheierea timpului nostru de probă se apropie tot mai mult. I pray that you help us to stay firm in this shaking time period, Te rog, ajută-ne să putem sta fermi în această zguduire care se and întâmplă. that we know the sheep of the voice of the shepherd. Și să putem să cunoaștem care este glasul păstorului. We ask this all in Jesus' name. Ne rugăm toate acestea în numele Domnului Isus. Amen. Amin.